La Rădăuți, în câmp, departe de oraș, începea în 2001 să încolțească sămânța unei idei aproape utopice, orfelinatul Sfântul Ierarh Leontie. În 2009, în mijlocul celor 10 case, se sfințește biserica cu hramul acoperământul Maicii Domnului. An de an, celor 10 case li se adaugă 2 blocuri pentru administrație, bibliotecă, dispensar, magazie, bucătărie și alte locuințe ce ocupă 3 hectare și jumătate. În 2009, în curte răsună primele glasuri de copii și odată cu primirea lor se mai construiește un teren de joacă, centrala termică, spălătoria și un teren de sport. În parcul auto apare un autocar, 3 microbuze și alte 2 mașini pentru aprovizionare și administrație, pentru că să îngrijești 110 copii nu este tocmai simplu. Vin din familii, din centre de plasament și de la asistenți maternali. În baza unui protocol, încheiat între Fundația Sfinții Ierarhi Leontie și Teodosie și Protecția Copilului, aici sunt instituționalizați 110 copii și se preconizează ca la sfârșitul anului 2013 să se mai primească încă 100 de copii. În acest sens, au demarat deja construcția unui beci, o sală de mese, se află nefinalizat încă un bloc și nevoile sunt multe. Pentru ăștia alți, condițiile de aici încolo trebuie să le pregătim. Avem cam 60% din spații făcute. Nu sunt definitivate, este vorba de cele 2 blocuri unde sunt birourile și cu dispensarul uman și biblioteca la parter. Iar la cel de-al 2-lea bloc, la parter se află bucătăria centrală cu magaziile. Deci avem definisat etajul la cele 2 blocuri, avem o clădire începută acum și mai este o clădire de 900 de metri pătrați, care pe exterior sunt definitivate lucrările, mai avem de lucruri interior. Ar mai fi nevoie de o sumă de vreo 32 de miliarde de lei vechi pentru definitivare. Clădirea care e începută nouă este vorba de, sunt numai săpăturile făcute, este vorba de un beci de 436 de metri pătrați, o sală de mesă pentru 400 de oameni, adică copii și muncitorii care vor fi acolo, care întrețin, și sus vor fi spații de locuit, iar 460 de metri pătrați. Ele sunt pe 3 nivele, subsolul, parterul și cu etajul. Și de definitivat spațiile de locuit în celelalte 2 blocuri. Și atunci putem primi, avem capacitatea, cu toate condițiile, să primim încă 100 și ceva de copii. În total, așezământul a fost proiectat pentru 215-220 de copii, cu toate condițiile, cu ateliere de meserii pentru unii, cu dispensar pentru avea unii consultați copii, cu magazii pentru toți copiii, pentru că e nevoie de multe spații, cu bucătărie centrală, 11 bucătării. E un proiect frumos. Tatăl meu are o carte. Încep să-și facă lecțiile și scriu cursiv tema acasă, fără să aibă o casă. Citesc despre tata sau mama, dar au ajuns aici pentru că nu-i cunosc. Aici este pentru ei familia. În baza unui protocol încheiat între Fundația Sfinții Ierarhi Leontie și Teodosie și Consiliul Județean Suceava, aici sunt instituționalizați peste 100 de copii și se preconizează ca la finele anului 2013 să se mai primească încă 100 de copii. Aici, peste 100 de copii trăiesc vesel ca într-o mare familie. Cu vârste între 3 și 18 ani, cu toții au un program bine pus la punct, fie că sunt la grădinițele, școlile generale sau liceele din oraș, ei se află într-o permanentă competiție, motivată poate și de recompensele pentru premianți. Vara trecută, 40 de copii premianți au fost în tabără la mare, iar alții au primit bicicletă sau alt cadou la care râvneau. Copiii de la așezământ au participat la olimpiade școlare, de unde s-au întors cu diplome. În colaborare cu alte instituții de cultură și învățământ, elevii sunt angrenați în activități extrașcolare, iar educatorii îi ajută organizați pe ateliere, funcție de pasiunile fiecăruia. Am întâlnit copii care au spus că nu știu ce este aceea o familie,
Mi-am dat seama că problema lor este mult mai adâncă, deși la început, când au venit, n-am știut exact cu ceea ce se confruntă. Și atunci ne-am dedicat tot timpul, cu dimineața până noaptea târziu, înțelegându-i, cunoscându-i până acum și acum spunem că suntem într-adevăr o familie. Empatizăm foarte mult, plângem împreună, râdem împreună și atunci când ne vedem, ne înțelegem foarte mult din priviri. Dacă ei, când primesc o mustrare, le este rușine, înseamnă că au început să conștientizeze unele lucruri și pentru noi asta este un mare, mare pas. Dacă ne doare ceva și împărtășim durerea împreună, cel mic îți spune că mi-a trecut durerea. Nu poate lua nimeni durerea decât mama. Acea persoană care pentru noi, pentru ei, noi nu o putem înlocui. Oricât am fi de aproape, mama rămâne cea care, persoana cea mai dragă lor. Din păcate sunt copii care nu și-au văzut părinții și atunci își caută profilul mamei în noi, educatori sau cei care suntem persoane feminine de aici. Dacă mă vedeți împreună cu ei, o să mă vedeți râzând tot timpul, pentru că nu le arăt niciodată că sunt supărată. Dacă sunt supărată, n-am cum, pentru că ei imediat mă întreabă dacă s-a întâmplat ceva și n-am încercat niciodată să le dau din durerea mea. Am încercat din răzputeri și zicem noi că am reușit să transformăm așezământul de copii acasă. Am avut o vizită recentă în care am spus domnului respectiv să nu pronunțe cuvântul orfelinat. Copiii noștri sunt foarte sensibili la auzul orfelinat, pentru că din momentul în care au pășit pragul acestui așezământ, noi am spus că aici suntem într-un cartier, cu atât mai mult cât biserica este în mijlocul lor, și suntem acasă. Acasă, în casă, fiecare dintre ei încearcă să facă lucrurile gospodărești și toate celelalte ca acasă. Este greu să suplinești, dar încercăm din răzputeri în momentul în care vor păși dincolo de porțile acestui așezământ să facă aceleași lucruri acolo în familiile lor. Noi nu-i pregătim pe copii pentru acum sau pentru astăzi, ci încercăm să-i pregătim pentru viitor. Cu cei care sunt peste 14 ani facem multă terapie vocațională și să știți că mi s-a părut la început că parcă ar înțelege lucrurile, dar este destul de greu până când cineva conștientizează ce vrea să facă cu viața lui, pentru că ei n-au gândit asta. Au gândit totul la prezent, au spus că fac lucrurile pentru acum, pentru că nu știau ce se întâmplă în ziua de mâine. Acum visăm împreună să ajungem arhitecți, medici, profesori, șoferi buni, mecanici buni. Cei care au pierdut startul cu școala au început să conștientizeze că este prea târziu pentru ei, dar nu este târziu să ajungă oameni buni în societate. Nevoile lor nu sunt materiale. Au un spirit de sacrificiu, ceva poate să dea o lecție oricărui altcineva din lume. Se pot adapta la orice material. În schimb, sufletește, au nevoie de foarte, foarte multă afecțiune. Au nevoie de acea parte de individualitate. Fiecare își caută individul care să-l iubească numai pe el. Nu e ușor în momentul în care intri într-o căsuță unde sunt copii de 3-6 ani și noi facem lucrul ăsta pentru că stăm până noaptea târziu, mergem să le spunem noapte bună. În momentul în care te roagă să te culci lângă el, alături de el, sau stai plângând și plângi tu alături de el și îl mângâi până când adorme și abia atunci pleci de lângă el. Cu cei mari vorbim foarte deschis, vorbim despre mama, despre tata, vorbim despre faptul că trebuie să-și respecte părinții, indiferent cum sunt ei, dar ne pare rău să spunem lucrul ăsta, dar nu pot să-i aibă ca modele. Și încercăm să le găsim modele de viață pentru ca ei să pășească în viață. Vorbim de familie foarte mult pentru ca ei să știe în familie copiii lor să nu aibă soarta lor. Vorbim absolut orice, vorbim foarte deschis. Țintesc să aibă o familie bună, să ajungă oameni buni în societate, să reușească să pătrundă dincolo de porțile acestui așezământ și să se întoarcă cu drag aici pentru a ajuta pe ceilalți care vor veni aici în locul lor.
Să am o facultate, să pot să termin și eu școala cu bine, să am note mai presus de nota cea mai extraordinară. Adică să dau dovadă că sunt mult mai bună decât toți. Se organizează un bal de caritate pentru a se aduna fonduri pentru așezământul Sfântul Ierarh Leontie. Și cred că oricâți bani s-ar aduna, nu se va putea cumpăra ceea ce le lipsește cu adevărat acestor copii. Nu. Noi pe toți cei care vor să doneze un ban, tot timpul i-am invitat să-i vadă pe copii la locul lor. Să știți că am avut copii care au plecat de Crăciun, tot niște domni au organizat și i-au luat în mall. Când au venit, bucuria mare a fost când de Crăciun au venit persoane și au venit cu un brad să împodobească bradul împreună cu copilul în casă. A fost mai mare bucuria decât cadourile cumpărate în mall, comparativ cu faptul că au venit în casă să împodobească bradul împreună. Orice comunitate se formează în jurul bisericii. De aceea și copiii din cadrul așezământului Sfântul Ierarh Leontie au parte de biserică care este în centrul celor 10 căsuțe în care ei locuiesc. În jurul căsuțelor la care ei spun acasă. Inclusiv biserica pentru ei înseamnă acasă, pentru că biserica formează caractere bune pentru societate, dar și pentru Împărăția lui Dumnezeu. Preafericitul Daniel, patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, spunea: copiii, ca persoane umane în creștere, sunt darurile cele mai scumpe a lui Dumnezeu pentru părinți, dar și pentru întreaga umanitate. Însă aceste daruri minunate, pentru istorie și veșnicie, trebuie cultivate cu multă atenție, multă iubire și multă răbdare.